Parlamentul European a votat o nouă regulă importantă. Mașinile declarate daună totală tehnică nu vor mai putea fi reparate și revândute în Uniunea Europeană. Această decizie vizează vehiculele incendiate, inundate sau cu structura de rezistență grav afectată, care vor fi direcționate obligatoriu către centre de dezmembrare sau reciclare. După aprobarea finală în Consiliul UE, statele membre vor avea la dispoziție 2 ani pentru a aplica noile norme. Schimbarea lovește direct în piața românească a importurilor second-hand, unde mașini grav avariate în vest erau refăcute ieftin și revândute. Europarlamentarul Ștefan Mușoiu a subliniat că aceste vehicule puneau în pericol siguranța participanților la trafic. Noul regulament promite o siguranță sporită pentru cumpărători, eliminând din trafic mașinile cu structură compromisă. De asemenea, va genera o presiune asupra ofertei de mașini foarte ieftine din import. Este esențial de reținut că se aplică doar daunelor totale tehnice, adică vehiculelor considerate nereparabile. Dauna totală economică permite în continuare reparații, cu condiția obținerii unui certificat tehnic de siguranță. Cristian Bucur de la RAR a menționat că și proprietarii obișnuiți ar putea fi afectați dacă vehiculele lor sunt încadrate la daună totală tehnică.